Da, sunt genul ăla de persoană care la fiecare început de an își propune să aibă un glow-up. Știu că în teorie nu există nicio diferență între 1 ianuarie și 3 martie sau 5 aprilie, dar pentru mine 1 ianuarie are tenta asta de început fresh. Când mă refer la glow-up, mă refer la orice fel de glow-up. Un glow-up fizic, un glow-up mental, un glow-up din orice punct de vedere, doar să simt că am evoluat. Așa că astăzi m-am gândit să vă arăt 3 lucruri pe care le fac eu la fiecare început de an nou, ca să-mi dea un restart, să mă pună în mișcare și să mă facă să mă simt că sunt gata pentru acel glow-up. Cred că una dintre cele mai importante chestii pe care le fac la fiecare final de an este să iau jurnalul din anul ăla și să trec prin el, să mă uit la ce am scris, la început de an, care erau așteptările mele, care erau rezoluțiile mele, să văd câte din ele am realizat și chestia asta mă ajută foarte mult să-mi dau seama cam cum vreau să arate următorul an, adică 2023 în cazul ăsta. Era o vreme în care nu înțelegeam de ce e așa de important să țin un jurnal și să încerc să-mi notez lucruri, dacă nu zilnic, măcar săptămânal. E o chestie destul de dificilă să găsești timp să scrii câteva rânduri în fiecare zi, dar merită când văd că la finalul fiecărui an am 10 de pagini care mi-arată de unde am plecat și unde am ajuns. Mai am momente în care simt că nu m-am schimbat absolut deloc și că am rămas în același loc, dar când recitesc paginile pe care le-am scris, îmi dau seama rapid că nu e adevărat. Mai mult decât atât, e un carnețel plin de amintiri. Nu știu de voi, dar dacă mă întreabă cineva ce am făcut marțea trecută, șansele să-mi amintesc exact sunt foarte mici. Și în loc să las zilele să treacă pe lângă mine și să nu realizez când a trecut o lună întreagă, prefer să-mi iau 5 minute din zi, să deschid jurnalul și să scriu. Se simte oarecum ca o meditație asupra zilei care tocmai a trecut și mă face să mă simt și mult mai prezentă. Eu îmi notez în el 3 lucruri pentru care sunt recunoscătoare zilnic, ce am făcut în ziua respectivă și cum am simțit, și strâng în el tot felul de brățări de la festivaluri, bilețele și poze. Pe lângă notițele astea zilnice, la fiecare început de jurnal acord câteva pagini anului pe care îl las în urmă și anului care vine. De exemplu, la carnețelul ăsta mi-a plăcut foarte mult că am început cu un capitol care s-a numit Sunt mândră de mine pentru că în 2021... și apoi următoarea pagină a fost intitulată Vreau să las în 2021... și multe alte lucruri de genul ăsta. Dacă aveți nevoie de sugestii, aici sunt mai multe întrebări pe care mi le-aș pune eu într-un capitol din ăsta recapitulativ cu care să închei anul. Care sunt lucrurile de care sunt cel mai mândră din punct de vedere personal, dar profesional? Ce noi skill-uri și obiceiuri am dezvoltat? În ce mod sunt diferită? Ce obiective nu am atins? Ce mi-a stat în cale? Ce relații mi-au fost benefice? Ce relații de ale mele au fost cele mai obositoare? Ce lecții am învățat anul ăsta? Pentru ce sunt cel mai recunoscătoare anul ăsta? O să fiu foarte sinceră. Nu am terminat niciodată un jurnal din ăsta. Mereu pe la jumătatea anului încep puțin să mă plafonez și să nu știu ce să mai scriu. Și cred că lucrul ăsta se întâmplă pentru că până acum mi-am luat numai carnețele simple unde eu trebuia să scriu tot, practic să concep eu structura și să mă gândesc unde vreau să scriu data, ce vreau să fie pe fiecare pagină. Așa că anul ăsta m-am gândit să fac o schimbare și am căutat un carnețel care avea deja câteva lucruri scrise, dar un carnețel care totuși să nu fie o agendă, pentru că am un hate pentru agende pe care nu mi-l pot explica. Cred că e pentru că mi se par puțin prea business și eu sunt o fire mai creativă. Anyway, dacă mai devreme v-am spus câteva dintre întrebările pe care mi le pun ca să închei anul care tocmai a trecut, aici sunt câteva dintre întrebările pe care mi le pun înainte de un an nou. Care este scopul meu anul acesta? Care sunt 2-3 lucruri pe care îmi doresc să le realizez în 2023? De ce sunt importante pentru mine? Cine vreau să devin? Ce vreau să las în urmă în anul care tocmai a trecut și să nu aduc cu mine în 2023? Dacă ar fi să fac o singură chestie din toate lucrurile despre care vorbesc azi, probabil aș face vision board-ul. Pentru cei care nu știu ce e un vision board, am un video postat fix acum un an în care povestesc în detaliu ce e un vision board, cum îți faci unul care chiar să funcționeze și o groază de alte chestii. Pe scurt, un vision board este o reprezentare vizuală a visurilor și dorințelor tale. Practic, e un colaj de poze care arată cum îți dorești tu să fie anul care urmează. Nu trebuie neapărat să fie poze printate, poate fi și un colaj digital pe care să-l ai ca fundal la laptop sau pe telefon, doar că mie îmi place foarte mult să-l am fizic în fața mea. Așa, e primul lucru pe care îl văd dimineața și ultimul pe care îl văd înainte să mă culc.
Acum că deja am schițat în jurnal cam care e viziunea mea pentru 2023, e mult mai ușor să intru pe Pinterest și să caut niște poze cât mai specifice. Pentru că da, cum am subliniat și în videoul pe care l-am făcut anul trecut, este foarte important ca pozele pe care le pui pe Vision Board să fie extrem de specifice. Se întâmplă uneori să nu găsesc pozele exacte pentru ce am în minte. De exemplu, dacă unul dintre obiectivele mele pentru 2023 este să cresc pe YouTube, sunt slabe șansele să găsesc pe Pinterest sau Google altceva decât poze cu YouTube. Și aici mă duc de obicei în Canva ca să modific pozele așa cum îmi doresc. Dacă planul este să fac 20.000 de abonați, atunci o să iau un screenshot cu pagina mea și o să editez numărul pe care mi-l doresc acolo. Așa, când creierul meu o să vadă poza editată, va fi convins că e deja realitate. După ce am ales toate pozele de care am nevoie și am dat toată averea mea, adică 44 de lei, ca să le printez, e timpul să mă pun pe decupat. Sincer, partea asta mi se pare foarte terapeutică și mi-aduce aminte de orele de lucru manual din școală. Îmi dă și șansa să iau pe rând fiecare poză și chiar să o simt în mâna mea. E ca un reminder că tot ce îmi propun e cât se poate de real și chiar pot să-mi țin visurile în palmă. Următorul pas este să dau jos vision board-ul de anul trecut. În loc să le arunc, o să strâng pozele și o să le păstrez ca amintiri, ca să văd cum s-au schimbat dorințele mele de-a lungul anilor. Acum că peretele e gol, minus posterul cu BTS, posterul cu BTS rămâne acolo, parcă văd că peste 20 de ani tot acolo o să fie. E timpul să punem pozele noi. Asta dacă reușesc să găsesc unde începe rola asta de scoci. Nu, pe bune, am stat efectiv jumătate de oră încercând să dezlipesc scociul ăsta și era cât pe ce să mă dau bătută, să mă bată o rolă de adeziv, dar asta ar fi însemnat să nu fac vision board-ul și așa ceva nu se poate. Într-un final, am câștigat această bătălie intensă și am trecut peste. Ca în fiecare an mi-am zis că nu strică să fiu ambițioasă, așa că am pus multe poze. Foarte multe poze. Fără să le iau într-o ordine anume, am pus exact orașul din Portugalia în care mi-ar plăcea să merg să fac surf. Am pus idei de ieșiri cu prietenii pentru că vreau să mă distrez des cu ei și în 2023. Am pus perechea de botine cu platforme la care visez, pe mine editată pe o copertă de revistă, un nou tatuaj, multe cărți pentru că vreau să citesc în fiecare zi câte puțin, poze care mi-amintesc că vreau să mă țin de sală, de trezit de vreme, de creat conținut cool, poze cu numărul de urmăritori pe care aș vrea să i-am pe TikTok și citate care se aliniază cu viziunea mea pentru 2023. Da, mi-ar plăcea ca în 2023 să-mi iau prima mea geantă mai fancy și aș vrea să fie Vivienne Westwood. Și da, mi-ar plăcea și să mă țin de cusut haine și să mă reapuc de croșetat. Cam așa arată situația finală și de fiecare dată când mă uit la ea, mă simt incredibil de excited pentru 2023. Și ca să vedeți că asta chiar funcționează, aici sunt lucrurile de pe vision board-ul din 2022 care chiar mi s-au întâmplat. Mi-am mai făcut un tatuaj, am colaborat cu un brand de băuturi pe care îl ador, Starbucks încă nu, dar rămâne acolo și dorința asta. Am stat mai puțin pe telefon și m-am bucurat mai mult de prezent, am trecut de 10.000 de urmăritori pe YouTube și 50.000 de urmăritori pe TikTok, am reușit să stau în mâini, pentru că pentru un oarecare motiv îmi doream asta foarte mult, am fost la concertul unuia dintre artiștii mei preferați, am vizitat Amsterdam și mi-am făcut piercinguri și am cunoscut o mulțime de oameni noi absolut fantastici care mi-au făcut anul incredibil. Dacă am terminat deja rezumatul anului care tocmai a trecut, mi-am scris în linii mari care e viziunea mea pentru 2023 și mi-am și ilustrat-o în vision board, aș putea sincer să mă opresc aici, dar nu o să o fac. Acum că am în minte obiectivele mele pentru finalul lui 2023, vreau să-mi creez un plan ca să le transform în realitate. Aici folosesc Notion, care este o aplicație gratuită extrem de folositoare, dar în trecut am folosit și carnețele, Google Docs sau chiar Excel. Am nevoie doar de un mod de a-mi structura fiecare zi și de a-mi urmări progresul ca să văd că într-adevăr mă țin de ce mi-am propus. Ce trebuie să fac ca să citesc 5 cărți pe lună? Să citesc câte 5-10 pagini în fiecare zi. Ok, trec asta pe lista mea de to-do. Ce trebuie să fac ca să am mușchii la care visez? Să fac vreo 3-4 workout-uri pe săptămână. Bun, atunci îmi planific și asta. Vreau să reușesc să-mi cos propriile haine la finalul lui 2023. Asta înseamnă că în ianuarie ar trebui să încerc să cos măcar o piesă simplă pe săptămână. Odată ce mi-am stabilit care sunt pașii zilnici pe care i-am de îndeplinit ca să-mi transform visurile în realitate, totul pare mult mai simplu și mai realizabil. Când le împart așa pe bucățele și le transform în task-uri zilnice, îmi dau seama de fapt că un glow-up din ăla super dramatic înseamnă doar să fiu consecventă și să-mi creez niște obiceiuri relativ mărunte de care să mă țin în fiecare zi. Ce-mi place mie extrem de mult la Notion este cât de maleabil poate fi. Practic poți să scoți, să adaugi și să modifici lucrurile astfel încât dashboard-ul să te reprezinte perfect și să nu ai nici măcar o chestie în plus. Dacă vreau un calendar, pot să-mi pun un calendar. Eu prefer să am un calendar mare în față ca să pot să văd ce date sunt ocupate și ce date am libere, de exemplu.
Pentru că, din nou, sunt o persoană vizuală, mi-am făcut și o listă de lectură în care pot să văd coperțile cărților pe care le-am citit. Pot să trec autorul, pot să trec data la care am început să citesc cartea, să-i dau tot felul de hashtag-uri, notițe și să o bifez când am terminat-o. Plus că mi se pare foarte cool când tot dau scroll și văd în fața mea cărțile pe care le-am citit într-o perioadă de timp, spre deosebire de o listă unde doar aș citi titlurile. Partea cea mai cool este că practic posibilitățile sunt nelimitate și există atât de multe moduri în care îți poți face propriul tău dashboard pe Notion că nu ai cum să nu găsești ceva pe placul tău. Dar dacă vreți mai multe detalii legate de setup-ul meu pe Notion și cum îl folosesc eu, pot să fac un video întreg separat pe tema asta. Fie că alegeți să vă faceți un vision board, să țineți un jurnal, să folosiți Notion, 2 dintre metodele astea sau poate toate 3, sper să găsiți metoda potrivită pentru voi, în așa fel încât să vă mențineți motivația pe parcursul anului și să aveți glow up-ul pe care vi-l doriți. Let's do this!